Cuțitul Miracle Blade. Tai orice, chiar și carnea congelată. Să facem un test. Chiar orice, priviți! Minunăția aceasta de cuțit. Tai orice, dar se mișcă în gol. Uitați, 3 oameni și un om taie o carne congelată. Și Miracle Blade își face efectul incredibil. Tăiem aici de zori. În sfârșit, Miracle Blade, după o oră jumate de tăiat, să mai facem o încercare. Uitați aici cum taie Miracle Blade, excepțional. Este un cuțit de milioane, vi recomand să-l cumpărați. Priviți. Pe gratis. Pe gratis, 40 de lei transport. Uitați cum taie carnea congelată aici. Perfect. 2 ceasuri. În 2 ore, poate carnea aceasta congelată va fi tăiată. Miracle Blade. Vi-l recomand. Priviți aici. Nu merită ascuțit niciodată. Este o minunăție de cuțit, care în reclamă taie orice, chiar și nuca de cocos, dar în realitate nici o bucată de carne congelată nu taie. Hai să mai încercăm, dați bătaie. Tăiem de spori. Frumos, deja am ajuns la jumătate. Miracle Blade își face efectul, începe să se încălzească. Uitați ce bine, uitați ce bine taie. Da, eu morți mâna, dar continuăm. Mai bine aducem o drujbă. Ori carnea aceasta are o mană cerească în ea de a nu se tăia, ori cuțitul ăsta este o făcătură, dar cred că este a doua variantă. Hai, continuăm. La gară. Uitați, ce minunăție de cuțit întoarce carnea. Poate îmi tai greș. Uitați cum taie.